Bine ați venit la Poseidon, ultima cherveză pe 2011. Înțepăm plătică. A doua, plătică. A treia, plătică. Da, este. A treia, plătică. Îl înțeapă la duce, eu eram deja băgat în apă, nu mai stăteam pe ponton, eram băgat în apă. Eu rup firul, s-a agățat de-al doilea inel. O rămas blocat acolo. O rămas blocat acolo cu textilul. Dacă îl văd că e ferm, nici nu pun mâna pe Îi minjoc. tâmpit, Nu, nici nu pun... Nici nu pun mâna pe minjoc. Îl las odată, el vine, dă cu botă de mal iar. Și să mai dea cu botă de mal. Ce nu este pește? Bine, Andrei. Tot așa de la... Când ești în concurs. Nu mi-ai dat de bolul Când ești în de la asociația... 30 de metri în care Ați mai scoate? Mă, aveați că te pus sigur că sânge din Braga. Băgam mâna în brațe. Așa la tot. Așa soc. Când am făcut poze, era murdar. Forever Poseidon. Băi, asta e bun pentru gulaș. Zice, bă, de bine. A, de balta pește. Dar porci, Noaptea o să căutați asta. are și porci. Nu mai. Un pic lapte de porumb, aia două un dip, un pic lapte de porumb, aia două un dip, un pic lapte de porumb. Ce se nege?
Poftiți, oameni buni și dragi, hai cântați cu noi. Cum se cade la zi mare, petreceți cu noi. Este zi de sărbătoare, tatina străbună. Se ciocnesc multe pahare, numai lume bună. Din lăsare, din pahare, gazda-i fericită. Masa-i plină de bucate bine pregătite. Din lăsare, din pahare, gazda-i fericită. Masa-i plină de... Freamătă frunză-i în vânt, murmură apa în râu. Spicul plecat la pământ vălură lanul de grâu. Fiul codrului sunt, liber ca pasărea-n zbor. Doina haiducului cânt, pline de jale și dor. Pușca-i logodnica mea, murgul e fratele meu. Viața în codru e grea, traiul haiducului greu. Puneți pistoalele în brâu, boierul la târg a pornit. Sloboader măsarul din frâu, răsplata prin noi a venit. Și cum îmi place să dor noaptea-n pădure la foc. Prândeam pe noapte, prândeam un pește. Când este și când este. Prândeam câte un ten, cu 5-6 kg, înțelegi? Dacă făceam lește, prândeam încă un ten. Prândeam 2 pe noapte. 5-6 kg. Pentru noi era... Ia povestiți voi, ia. Doru și cu Marius, ia povestiți voi ceva acum, ia. Bicicleta era... Îi lipsea o pedală. Pe ghidon, Tăiesc cu era o sacoșă. 6. Avea un câine. Eu da. Ce are grijă din noi, mă? Asta e întrebarea. Filmul ăla... Instant, aruncată, întunere, cu dezaprobare. Cotescu. Auzi, dragă, n-ai vrea și tu, n-ai vrea și tu să ai amintire. Nu să știi. Gaba, Miciogo! Dai fir! Și aia cu... Ia pleacă Dumnezeu de aici! Hai, ăștia mai tare! Ia mai pleacă Dumnezeu! Împreună cu toți